Unicul Dumnezeu și scopul vieții, imaginează-ți un șir de pietre grele sprijinite una de cealaltă. Dacă fiecare piatră se sprijină pe cea din spatele ei, iar cea din spate se sprijină și ea pe alta, poate pietrele vor cădea. Pentru a le ține pe toate în picioare, trebuie să existe ceva la capăt care nu se sprijină pe nimic. Ceva suficient de puternic pentru a susține totul, ceva ce stă de sine stătător și nu depinde de nimic altceva. Totul în univers este ca acele pietre. Așa cum fiecare piatră se sprijină pe alte pietre pentru a rămâne în picioare, totul în univers are nevoie de multe alte lucruri, doar pentru a continua să existe. Tu depinzi de aer, apă și hrană. Hrana depinde de pământ, ploaie și soare. Soarele depinde de legile fizice. Oriunde te uiți, un lucru depinde de alte câteva lucruri. Știința descrie aceste legături foarte bine. Ne spune cum un lucru depinde de altul. Dar nu explică de ce întregul șir de pietre stă în picioare de la bun început. Nu răspunde la întrebarea, ce este suficient de puternic pentru a susține totul. Pentru a înțelege asta, trebuie să privim dincolo de lanțul lucrurilor dependente. Trebuie să existe o ființă care susține totul, dar care nu se sprijină și nu depinde de nimic altceva. Acea ființă care susține toate lucrurile, dar nu este susținută de nimic altceva, este ceea ce numim Dumnezeu Atotputernic. Scopul vieții. Așadar, Dumnezeu Atotputernic ne-a creat pe noi și tot ce ne înconjoară.